ghicesc în noroc, fă, vrei? Bine, bre, bine. Uite așa, vei avea un noroc bun, un bărbat deștept și gospodar. Așa. Va fi mândru de copiii lui și de nevastă. Dar nu mi-ai spus, vrei tu ghicită până la urmă, fă? Lasă, fă, țigara, fă. Vreau, fă, vreau, ia uite-fă acolo. Ți-am spus care ții norocul, de ce nu mă ascult? Uite ce te arată aici, uite. Vai, de mine ce noroc bun ți-a dat Dumnezeu, fată, hăi, vai, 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 vai. Castel, să vede ceva pe acolo. Un castel mare și frumos. Mașină mare, să vede pe acolo. Două și mașină mare. Asta e meseria. Da, eu... Lasă-o pe să vorbească, nu e treabă. Cu ghiocul și cu oleacă deșartarea buzănarelor. Am auzit că și că pe la moldoveni e obiceiul cu 8 marți sau 9 mai sau nu știu, îi două muieri. Băi, bun, alora îi două. Dar eu nu-s tot muiere. De la 12 ani măritate, bătute în toată ziua de 3 ori pe zi. Câte 12 și copii 20 faci mai mult. Noi nu muieri suntem. Păi și ne-o veni mie în capul ăsta, că l-am, să mă duc la bulibar și să șervoi. Poate facem și noi ziua noastră. Și dacă-i șatră mai oameni buni, dar nu tot muieri suntem, și-am să încerc. Ori mă bate, ori îmi be. Ia stai, bre, că mai vine cineva să ne încurce. Eu nu pot ghici la tine. Coniță, bulibașă, ești iertare. Dar să nu te superi. Da. Și mai vrei și tu, fă de la mine. Coniță, dar nu te supără, că te-a rugat. Vai, de mine și de mine. Stai să-ți spun, stai, Uleac. Zilele astea am auzit câți o muierilor, sau nu știu cum se cheamă, dar lor îi. Poți, fă, proastă, fă! Păi-s proastă, da, am auzit? Măi, ce lume ne-ai educat în ziua de azi! Dar cât de educat și nu educat și pe mine, cât de așa trec ca mine. Vai de mine, ce veni că... Ia stai, muică, stai, Uleac. Ia ca eu gândindu-mă că, eu știu, are și eu copii, și am și eu câțiva, nu mulți puradei, dar am și eu. Și mai vrei, fă? Da, Cuniță, să facem și noi 9 mai sau... Mai vrei altă rog după că te văd eu? Păi, aș vrea și altul, dar dacă nu-i, că nu-i. Hai de mine, și ce vrei să zic? Să facem și noi o leacă șatră, că săracele spăi de capul lor. Hai de bre, dar unde se le ralte? Care e noroc mai bine? Le cheamă, mă. Norocul? Bă! Bă, uite pe cea, bă! Haideți, bă! Ce bă? Mi-ați menit cărțile toate, fă! Gălăjioasălor! Și nemeritele! Ia ca așa. Mai în scurt, zilele astea. Ia scurt. Eu te bre, și tu cu burta la gură și ieși cu țigara cât mânica de lungă. Fă-ne rușinat-o, fă! Zilele astea e ziua noastră, fă, muierilor. Îi ziua muierilor, fă. Muieri? Da. Și eu, dar eu am fost la Bălibaș. Ce? Dar și ceva fă? Nu, fă. Eu dau voie să facem și noi o leac de ziua. Oare? Da, fă. Dar scriu ceva, fă, chiar nu fă. Ai grijă tu, acolo. Scriu ceva așa la pot. Nu mai trebuie că ți-ai de ghine cum ești. Că tu și așa-i călcat în calee. Că știi tu, ghine, că dacă ni se taie câța, să s-o taie tătă cinstea. Și bagă de seamă. Bă, dar să vă spun eu, pe mine soțul mă berbări pe cap și eu cresc părar. Ia dragul calee, da. Hai să vă arăt, da, vezi calee? O, tu fă, ia spune-fă care Dumnezeu nu s-a uitat să mă văd și eu un calee așa mare.